Salutare tuturor! Bine v-am găsit pe jocul acesta. Cum am zis, e la 3-lea video acum. Deci, într-un final o să-mi arăt și eu fața. Deja știți fața mea. Ia uitați ce jucător am. Deci, vreau să vă prezint jucătorii care am și până la final închidem video cu o prezentare de nota 10. Ronaldo, Messi, Rooney, Kevin De Bruyne, Benzema, Karim Benzema, așa, pe ăsta, Mbappé, Haaland, Osimhen, Bonut, Pele, Neymar, Ronaldo, Haaland, Courtois, da, Van Dijk, Luka Modric, Kvaratskhelia, Busquets, Ronaldo, Grasu, Scholes, nu știu cum se cheamă pe acesta, Mane, Bellingham, Bacher, nu știu, Figo, Seedorf, Socrates, Nkunku, Xavi, Van, Ronaldo, Dinho, Messi iarăși, Guardesar, nu știu, Son, Hakimi, Eder Militao, așa, Martinez, Nunes, Ter Stegen, Cotes, așa, ca și începe cu astea mai bune, nu cu alea care nu le cunosc, că e prea multe. Așa, uite, avem Mbappé, Messi, Di Maria, Benzema, Salah, Mbappé, iar De Bruyne, Malco, Ruben Dias, Mane, Alvarez, Vinicius, Roberto Carlos, așa mai departe. Deci, să nu credeți că vreau să scap de videoclipul. Eu vreau să vă arăt și abia aici. Că vreau să fiu YouTuber. Asta e foarte tare. Apropo, să scrieți în comentarii dacă mai vreți videouri cu Free Fire sau cu Roblox sau cu FIFA Mobile, așa, FC acum se numește, FC Mobile, Free Fire, orice, sau jocul ăsta,
orice. Dacă vreți să mă joc ceva, scrieți neapărat în comentarii. Că fac numai pentru voi. Nu neapărat să fac 10, vreau să fac 100 de abonați, neapărat. Chiar dacă am 4 abonați. Simt că putem. E greu, dar hai. Așa. Test. Așa. Vrei să vă arăt? Ia uitați câte am. Degeaba numărăm noi și știi ce pe nume, că ia uite câte sunt. Acum serios. Ia uitați. Ia uitați. Ați văzut? Până într-un final facem încheierea videoului. Mai stau un pic, mă duc să mănânc imediat și mă întorc înapoi. Până atunci, hai să mai vă prezint echipa mea. Avem Ronaldo, Rooney, Mod, De Bruyne, Modric, Bellingham, Benzema, ăsta, nu mai știu pe asta. Chiar nu mai știu. Ăsta, Hakimi, Courtois, deci asta este încheierea videoului imediat. Avem echipa aici. Pa, pupat, dragii mei. Pa, ne vedem la un nou video.